Au electricitate o oră dimineața și o oră seara. Aici pare că totul a rămas undeva în anii 90. Cu adevărat, viața la țară, oamenii nu vor să mai muncească pentru că muncesc pe gratis. Obțin cam 10% de aici, restul ajunge la stat. Văd că domnul are și un cuțit la spate. Mi s-a spus că știe drumul, dar se pare că nu. Acele bucăți creează dependență. Cei care produc în fabrică la nivel industrial le lasă. Ei nu au ghid turistic. Nu există această meserie. Aceasta este apa cu puteri miraculoase. E mai bună decât cea pe care o cumpărăm. Nu ai voie să sacrifici vitele. 30 de ani de pușcărie. Acolo unde am mâncat este casa soției, iar aici este casa lui. Caută în portbagaj carne de vită. Știe cum să-și revină după un uragan pentru că a distrus de 2 ori casa. O femeie a îndrăznit să facă un bar într-o țară unde bărbații predomină. Mamă, ce miroase a țigări, miroase a travului. Putem înainta foarte mult în munte. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bună dimineața! Bine ați revenit în Cuba. Mă aflu în Havana, iar astăzi o să mergem la țară, o să vedem care este viața la țară în Cuba, cum trăiesc oamenii aici. Avem un tur, ar trebui ca taxiul sau microbuzul, nu am înțeles exact cu ce mașină vom merge, ar trebui să vină la 7:30, trebuie să plecăm de aici, o să facem în jur de 2 ore și jumătate, poate 3, pentru că sunt aproximativ 200 de kilometri, 180 dacă e să te uiți pe hartă, dar cu drumurile de aici, cu problemele de aici s-ar putea să facem mai mult, așa că rămâneți până la final, nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane, mă ajută foarte mult și să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii într-un mod civilizat. Acum, haideți să vedem cum trăiesc oamenii la țară cu adevărat în această țară. Nu o să mergem în zone turistice, chiar dacă avem un tur, ni s-a promis că o să vedem altceva. Văd că la terasă deja avem oameni, este 7 și un sfert. Așteptăm taxiul și mergem. Primul popas, cred că și singurul. Avem aici un bar, o baie și foarte mult mango. Cam așa arată mango aici. Uite ce frumusețe! O să vedem viața la țară în vlogul de astăzi, prieteni, viața la țară reală, nu doar cea turistică. Acesta este mijlocul de transport. Avem și un ghid care vorbește foarte bine engleză și ne povestește de toate. Aici putem cumpăra mango, ardei 150 și lime 3300 în carton ouă. Chiar mă întrebam ce se ascunde sub grătar. 2 picioare de porc. Cam așa este pregătită cafeaua noastră. Foarte cald astăzi. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă spun câteva lucruri despre sponsorul vlogului de astăzi, și anume Surfshark VPN. Eu folosesc Surfshark în special atunci când sunt plecat și mă conectez la internetul din hoteluri, aeroporturi sau în alte locuri publice, ca și în cazul de față. Am găsit o rețea Wi-Fi gratuită aici, mă conectez pentru a chema un taxi. Stăm câteva zile, nu am mai luat o cartelă cu internet, așa că ne folosim de ce găsim. Doar că nu ai de unde să știi niciodată cât de sigură este o astfel de rețea, iar în momentul în care intri în conturi să faci plăți online, să accesezi informații importante, parcă nu prea îți vine să faci toate aceste lucruri știind că nu e deloc sigur, iar datele tale pot fi furate. Ei bine, Surfshark VPN mă ajută să-mi protejez aceste date și să navighez într-un mod anonim. Vă dau un exemplu foarte scurt. Dacă trebuie să intru în aplicația băncii sau să fac o plată, primul lucru pe care îl fac este să pornesc VPN-ul. Este foarte simplu de folosit și îl poți instala pe toate dispozitivele familiei folosind un singur cont, după care îți vezi liniștit de ce ai de făcut. Mă ajută foarte mult și atunci când vreau să cumpăr un bilet de avion, pentru că schimb țara, schimb IP-ul, iar de cele mai multe ori găsesc un bilet mult mai ieftin, iar asta pentru mine contează foarte mult. În plus, pot să accesez conținutul din țara respectivă foarte ușor, fără restricții, fără să fie dublat în altă limbă. Așa că nu ratați această ofertă de la Surfshark VPN. Intrați chiar acum pe linkul din descriere sau pe www.surfshark.com/Avram. Folosiți codul Avram la cumpărare și primiți 4 luni extra la cel mai mic preț. În plus, aveți și o garanție de 30 de zile. Dacă nu sunteți mulțumiți, primiți banii înapoi, iar noi, haideți să revenim la ale noastre. Gata, am ajuns la destinație după 3 ore. 3 ore de mers, drum de țară. Am avut și autostradă, dar autostradă se făcea autostopul, oamenii mergeau cu bicicleta. Vale Viñales, cam așa se numește. Valea vinului s-ar traduce. Chiar sunt curios ce o să vedem astăzi. Before we keep going, I have a question for you. How much would you say that you know about
nature. Depends. It depends. What would you tell me this is? What is this? Lemon. No, it's not a lemon. Imagine this, but a little bigger. Maybe this size? Avocado? Yes. It is avocado. Cam așa Because in arată September, copacul de It avocado. will be Acolo avem un purcel legat. Oamenii încă ară cum se area la noi pe vremuri. Plugul, nu au tractoare pentru că sunt foarte scumpe sau motorina este foarte scumpă, după cum am discutat în primul vlog. Văd că au și panouri solare. O să fie un vlog interesant. Cam așa arată casele, majoritatea sunt din lemn. ¿Cómo está, niña? Locuiesc în jur de 8.000 de persoane în acest sat, iar în ziua de astăzi, după spusele ghidului, 80% dintre ei se ocupă cu turismul, iar cealaltă parte cred că se ocupă de agricultură. Ne-au atacat și câinii. Alert that this guy is a little crazy and he likes asking for money. He always says that today is his birthday. Ne spunea ghidul că domnul din față este puțin nebun, în fiecare zi este ziua lui, cam așa se ară, în 2026, prieteni. Foarte mult porumb, zonă foarte frumoasă, munți. Ne spunea mai devreme că nu ai voie să sacrifici vitele, nu ai voie, este ilegal și faci până la 30 de ani de pușcărie. Și nu este ca în India, pentru că nu are treabă cu religia. Un alt lucru pe care l-am aflat, oamenii aici trăiesc foarte mult, 90-100 de ani, pentru că nu se opresc din muncă și dorm la prânz. La prânz toată lumea se oprește, mănâncă, după care 3 ore de somn, după care din nou muncă până apune soarele. Priveliștea este de vis pentru noi turiști. Pentru oamenii care lucrează în aceste condiții este extrem de dificil. Priviți și voi drumurile. Domnul pregătește terenul pentru orez. Acum o plantație de orez aici. Pentru a înțelege, această zonă este una dintre cele mai vizitate din Cuba, o zonă extrem de turistică, doar că aici sunt două tipuri de tururi, de excursie pe care poți să le iei, cele tradiționale pe care le găsiți peste tot sau acesta pe care l-am luat noi, care te duce în locuri unde poți să vezi cu adevărat cum este viața la țară, unde poți să vezi, să interacționezi direct cu localnicii, iar celelalte care sunt deținute de stat, acelea sunt doar pentru turiști, totul este de fațadă, acolo o să găsești fermieri, între ghilimele, pentru că sunt ca un fel de actori care și-au învățat replica, îmbrăcați în fermier și îți explică, îți arată ceea ce fac ei zi de zi. Asta după spusele ghidului. Sper ca până la final să fie așa, să nu fie o capcană turistică, adică să ne spună că aici e diferit față de dincolo. Cu toate că nu cred pentru că pe traseu ne-a povestit foarte multe lucruri interesante, haideți să le spunem interesante, lucruri pe care oamenii care lucrează în sistem nu le-ar povesti, nu ne le-ar spune. Nu am filmat, am încercat să filmez și pe traseu, am făcut aproximativ 3 ore, v-am spus, dar drumul a fost extrem de rău. Nu reușeam să filmez, făcea camera stânga-dreapta și am zis că o să filmez, o să vă povestesc după, în momentul în care ajungem la destinație. Cred că avem undeva la un sfert de oră, 15 minute, 20 minute de mers pe jos până la prima oprire. O să vizităm mai multe ferme, o să vedem cum se fabrică tutunul, o să vedem plantațiile de cafea, cum se prelucrează cafeaua și foarte multe alte lucruri interesante. O să interacționăm cu fermierii pe traseu, vedem foarte multe animale, văd capre, multe capre. Vă povesteam, după care am trecut dintr-un subiect în altul, vă povesteam de carnea de vită, care este foarte, foarte greu de obținut, pentru că, din câte am înțeles, din ce mi s-a spus, toată ar aparține statului. Este ilegală, faci pușcărie dacă ai tăiat un vițel acasă. Încă nu am înțeles de ce, pentru că nu este nimic religios, nu are de-a face cu religia. Ghidul ne-a explicat ceva, nu prea am înțeles clar, pentru că nici ea nu știe exact
motivul a lăsat să se înțeleagă că este vorba de bani, dolari, euro, pentru că acea carne se vinde doar în valută, iar cei care au restaurante, pentru că sunt restaurante care vând astfel de carne, plătesc foarte mult, dar trebuie să cunoști pe cineva. Adică sunt mici trucuri prin care ei fac rost de această carne, dar cu ajutorul autorităților. Farmers are breaking the land today because it has been a very rainy week. Before that, we had a long dry period. So this is the specific moment to break the land and start planting right now. Okay. Everything is humid and probably it'll keep raining during the next day. So everybody, if you look around, everybody is breaking their land today. Aici avem taro, mi s-a spus. Seamănă puțin cu un tip de cartof diferit față de cum suntem noi obișnuiți. Văd că domnul are și un cuțit la spate. Priviți purcelul. Un alt mijloc de transport. Hola. Ne spunea că fiecare fermier are un astfel de lac, iar apa de aici este folosită pentru a iriga în sezonul uscat, pentru că aici avem doar 2 sezoane, umed și uscat. Nu avem iarnă, iar în momentul în care plouă, oamenii adună apa, au format aceste lacuri artificiale, după care cu ajutorul unei pompe, cred, pentru că văd un furtun acolo, mută apa de aici spre plantații. Irigă plantațiile. Eu am ajuns la destinație. Hello! Hola! Natalie, Cosmin! encantada. Este mici. So Natalie is one of the youngest generations of the aquatics. The people that are living up there are mostly old people. Miere locală. Ok. Gracias. Rom, nu cred că are nimeni la ora asta. No. No? It's too hot outside. Mucho calor, they say. Cam așa se bea aici. Rom, miere. Ui. Ce poate fi mai frumos? Nuca de cocos cu miere de albine locală. Puteam să alegem și rom. Sunt care au vrut, dar este prea cald. Dacă beau rom la prima oră a dimineții, plus că eu cu tăria nu prea mă împac, nu-mi place. Așa arată această căsuță. You saw the little kid on the bike when we Yeah. were coming? That's her kid. Ah, ok. And he has to go to school and she needs to prepare food for her husband because he's going to the field to be planting. She's also helping him. The school is far away? Is the one that we saw when we were entering the neighborhood, the little school. Pretty far. Yeah, it's Yes. far. He goes on bike, but yeah, it's kind of far. And it's free? Yes. Everything is free Every educational until- institution here is free. Even if you want to get a PhD, it's for free. it's for free. Yes. Ne povestea că toate aceste culturi pe care le vedeți, pe care le-ați văzut sau pe care să le vedeți, oamenii care lucrează pământul obțin cam 10% de aici, restul ajunge la stat. Acesta este unul din motivele pentru care vedem în această țară foarte mult pământ lăsat în paragină, pentru că oamenii nu vor să mai muncească, pentru că muncesc pe gratis. Tu cultivi, vine statul și îți cumpără 90% din producție. Iar aici nu este casa doamnei, este un bar, ne-a spus toată povestea, cum o femeie a îndrăznit să facă un bar într-o țară unde bărbații predomină, pentru că aceasta este realitatea, a întâmpinat probleme, a fost criticată, dar până la urmă a reușit. La început a fost doar pentru cei ce lucrau pământul în această zonă. Suntem undeva în mijlocul unei ferme, de fapt nu în mijloc, pentru că mai există o categorie de oameni care trăiește în munți. La început barul a fost doar pentru cei ce lucrau pământul, acum toată lumea vine aici și reușește să întrețină cât de cât familia. Are 2 copii, soțul lucrează pământul, dar cu toate aceste lucruri este destul de dificil, destul de greu. Spunea că acum reușește să-și pună unghiile și să-și facă părul, să-și vopsească părul, pentru că de obicei în această zonă bărbații nu dau bani pentru așa ceva, pentru că banii, spune ea, sunt doar pentru lucrurile esențiale. Și ne-a mai spus o poveste destul de interesantă despre oamenii care trăiesc în munți, cum că ar avea la îndemână o apă miraculoasă care vindecă persoanele, Aquarion se numesc sau ceva de genul,
am zis și data trecută, nu stau bine cu spaniola, iar străbunica ei ar fi descoperit această apă miraculoasă și ne-a spus toată povestea, care pe vremea aceea a creat vâlvă aici, pentru că știți, într-o țară comunistă, în momentul în care atragi oamenii sau oamenii te apreciază, indiferent de motiv, e o problemă. E o problemă pentru că atenția nu mai este îndreptată spre autorități, este îndreptată spre tine. Ei bine, femeia până la urmă a ajuns într-un spital de nebuni și acolo a murit. A fost arestată mai întâi pentru că toată comunitatea venea aici pentru a se vindeca cu această apă miraculoasă. Iar de așa dintr-o dată autoritățile nu mai aveau putere nu mai aveau un cuvânt de spus asupra comunității. Oamenii ascultau de acea femeie. Au foarte mult porumb din câte văd. A venit și o trăsură cu care cred că vom pleca de aici. O trăsură și 2-3 cai. Alright, who's Thank going you. on the ox guard? Muchas gracias. I want to go with that. Andreea nu vrea să meargă cu calul. Stați așa. Fie aquí, Yeah? aquí, Mă ține aici. dile derecha, izquierda, Ah, ok. ya. Para pararlo un poquito, no fuerte, Ok. no fuerte, sí. Ya. Gracias. Yeah. Para que camine aquí. I don't speak Spanish, but I understand little. Gata, prieteni, aventura continuă. Plecăm către necunoscut. Am plecat căluțul, micuț, mi s-a spus că știe drumul, doar doi, noi, eu și celălalt tip din grup, am ales stați că voia să mănânce porumbul, eu vorbeam aici și nu am mai fost atent la drum, mi s-a spus că știe drumul, dar știe traseul, cunoaște, dar se pare că nu. Celelalte persoane din grup sunt din Hong Kong. Acum încep să înțeleg mai multe lucruri, pentru că și aici, în Cuba, ca peste tot, depinde cu cine vorbești. Dacă vorbești cu cei care au bani, spun că problema este mai mult la oameni, la localnici, la oameni simpli, spun că nu vor să lucreze, că sunt puturoși. Într-adevăr, când te plimbi chiar și prin oraș și vezi că stau, ascultă muzică, cer bani și cam atât. După care, când îi asculți pe ei, spun că nu vor să muncească. Era să răstoarne. Nu vor să muncească pentru că muncesc pentru stat. Muncesc pe gratis și lor le rămân resturile, firmiturile. Vă dați seama, eu nu am de unde să știu cu adevărat. Poate știți voi mai bine, cei care ați prins comunismul în România, pentru că aceste povești pe care le-am auzit aici, astăzi, zilele trecute, să știți că le-am auzit de la bunici din România, de la persoane mai în vârstă din România, doar că există o diferență, până acum doar le-am auzit. Ei bine, în această țară le văd cu ochii mei. O experiență interesantă. Să știți că oamenii pe aici sunt de treabă, sunt cu adevărat de treabă, diferiți, total diferiți față de cei pe care i-am întâlnit în Havana. Acolo este capitala, sunt mai obișnuiți cu bișnița. Aici sunt oameni simpli, o sărăcie cum rar mi-a fost dat să văd. Ok, lucrezi pământul și trăiești din pământ, din ce ți oferă pământul, dar nu știu ce să zic. Nu cred că este pentru mine. Îmi place la țară, îmi place viața la țară, dar să fie așa cum este în 2026. Pentru că aici pare că totul a rămas undeva în anii 90, dacă e să comparăm cu România. Am aflat că acești oameni au învățat să cultive orezul, au învățat despre orez de la vietnamezi. Au fost și cred că sunt în continuare unele programe între Vietnam și Cuba. Cei din Vietnam îi ajută. Am ajuns la o altă fermă a Don Pepe. Așa este porecla omului. Se pare că nu am mai fost de foarte mult timp. Am spus o problemă mare, nu sunt turiști. What kind of farm is this? Tobacco. Să aflăm despre tutun. Fetele au plecat la lucru. Haideți să vedem ce se petrece aici. Hola, nice to meet you. Hola, profe. ¿Cómo anda? Muy bien. Trabucul. Tabaco. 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 Cam așa arată tabacul. Toată lumea cu trabucul în gură. So the Frenchman is apologizing because this is not prepared for tourists today. No, that's fine. This is very good. They are Yeah. working. It's better like this. Yeah. Authentic. So these tobacco leaves are dry already, and they are being tied because they need to be pulled in this huge pile. So this is I the smell. beginning
Oh, Do you smoke? Not often. So, like, it's all owned by the government, or? all of them are owned by the government. Normal people are not allowed to have a tobacco brand. Să avem parte de o lecție. So Don Pepe, his father-in-law, he went for lunch, and he tells me that after lunch he takes a nap with a cigar in his mouth. Really? Do you know vitamin R? No. Tell me. Rom? Rom. I know it. Never. Aici se wrong. spune vitamina R. Rom. Bunicul lui 102 ani. Cu vitamina R și tabac. Nu miroase tutun. So the Frenchman is explaining why we have to cut the plant in 3 different parts. Why is this important? He says that every position in the plant has a different characteristic. The leaves on the top, they receive too much sun, so they turn much stronger. The taste is more strong and it has more flavor. The ones in the middle don't receive the sun, so they have aroma and they are more soft. The ones on the bottom have combustion because they are the biggest ones and more mature. When you are going to roll a cigar, you want to get different types of cigars. That means that you have to mix different types of leaves. Fiecare familie are propria rețetă Después de vendido și el nu gobierno, fumează mayor trabucuri por ciento, nosotros lo făcute de curamos. branduri. First of all, you need to make an infusion. You make like a tea. In a big pot of boiling water, you add some stuff. You will add cinnamon, honey, eucalyptus leaves, and some vitamin R, just in case. Rom, yeah. And it has something in the middle. You see this? This line? Yes. That's the central vein of the leaf. When you ferment, all the nicotine, about 80%, will go to the central vein. When you are going to roll your cigar, you remove the central vein. So 80% of the nicotine goes away. And with the rest, you make your cigar. Acest lucru nu se întâmplă în fabrică pentru că cei din fabrică vor să provoace dependența, iar aici nu. Mai maxim 5-6 pe zi. O să ne arate cum se pregătește. Să știți că acest lucru nu îl știam până acum. Deci scoate acel nervuri de pe frunză, și exact cum se numesc, și le aruncă. Acele bucăți creează dependență, iar cei care produc în fabrică, la nivel industrial, le lasă, pentru că au nevoie ca oamenii să cumpere tot mai mult. Bunicul îi spunea că acea parte din frunză nu e bună pentru sănătate și o scoate. Acele bucăți nu le aruncă, le pun în apă pentru 5 zile și le folosesc ca pesticide naturale. The day he turned 9, his grandfather gave him his first cigar. La And he 9 ani, started smoking that day. bunicul i-a oferit o țigară și a început să fumeze din acea zi. Miel, A pus That's miere fine. de albină, miel. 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 Nu este gata, trebuie lăsată să se usuce, după care este bună. Dar nu recomand. Omul ne spune că asta este viața. Cred că are un sac de trabucuri acolo. Estos están bien secos, están buenos. These are already dried and good. So they have basic one and then they have premium one, right? So what is the main difference? The quality of the leaves. Uh-huh. Para que se lo fume con vitamina R. That one's for you to smoke with vitamin R. Trebuie fumat cu vitamina R, Okay, so- neapărat cu rom. A little lesson on how to smoke. Dar nu o First, să-l The încerc, dar... most important. Gracias. Trabajo con vitamina R, ¿no? Tabaco con vitamina R. Gracias. Bueno, que no se te olvide. Gracias. Bueno. O experiență interesantă pentru prima dată când asist la așa ceva. Mi-a plăcut, oamenii extraordinari. Din nou, să nu se înțeleagă că recomand fumatul, sunt împotriva lui, dar nu poți să vii aici și să nu iei parte la tradițiile locului, să nu asculți acești oameni, pentru că pentru ei este tradiție. Am înțeles de unde vine dependența, am învățat lucruri noi, nu știam, da, interesant. Dar și aici tot ce ține de tutun aparține statului. Deci oamenii nu au parte de nimic. Dacă în momentul în care vorbim de alte culturi, oamenii se aleg totuși cu ceva, cu foarte puțin, dar se aleg cu ceva, aici cu nimic, legal. Pentru că, în momentul în care rulezi aceste trabucuri,
îți păstrezi și tu. Și nu au voie să vândă, dar în spatele camerei se întâmplă multe lucruri. E posibil, nu știu dacă e așa, e posibil ca trabucurile mai bune să nu ajungă la autorități, la guvern. E posibil, nu știu sigur. Sunt zvonuri, cine știe. Acum mai este un lucru pe care ne l-au spus oamenii. Toate trabucurile care ajung la guvern de calitate sunt pentru export. Ceea ce ajunge la cetățeni este un mixt, spun ei, iar oamenii de aici spun că amestecul este de multe ori făcut cu frunze de banan, iar cred că nu mai e la fel. Gustul nu știu, nu sunt un mare cunoscător, vă spun exact și mi-au spus oamenii aici. Acum am înțeles de ce aveam nevoie de trăsură sau cal, pentru că această mică fabricuță este foarte departe în câmp. Drumul este greu accesibil. Prețul aici, prețul neoficial, este de $5 pentru un trabuc, 10 la $50, dar nu au etichetă. Poți să cumperi, poți să ieși cu ele din țară, poți să intri cu ele în altă țară, din câte am înțeles. Nu m-am informat, nefiind fumător, nu am fost pasionat de acest subiect. Din câte spuneau oamenii aici, doar în America nu poți să intri cu ele. Bineînțeles, sunt mai multe categorii. Mai există o categorie premium pe care domnul în acest moment a spus că nu o are. Acelea sunt $10 bucata. Plimbarea cu acești căluți am plătit-o separat, $5 de persoană, iar turul de astăzi a fost $150 pentru 2 persoane, inclus transportul din Havana până aici, 3 ore de mers, 3 ore dus întors și avem prânzul inclus. Acum cred că o să mergem să mâncăm. Mamă, pe unde am ajuns? Uite ce aici, prieteni. Ce ne stropim. Adică au reușit până la urmă, se blocaseră aici. Vreau să vă spun că în momentul în care omul ne-a spus că să mergem, o să călărim, am crezut că este o chestie pentru turiști și o să mergem 5 minute, 10 minute, după care trecem mai departe, dar nu, avem mai bine de 30-35 de minute, ne îndreptăm spre 40 de minute de când mergem, de când am plecat de la acea fermă și încă nu am ajuns la restaurant și am ajuns la concluzia că altfel pe aici nu ai cum să te deplasezi, pentru că drumul arată cum arată. Am ieșit puțin la asfalt, pe drumul principal, pentru 5 minute. Asfalt este mult spus, după care am coborât în această vale, iar drumul este foarte, foarte dificil. Pe traseu vedem doar animale, avem și un vițel care s-a speriat, astfel de căsuțe, majoritatea sunt din lemn, dar avem și din beton. Aici avem hainele la uscat. Nu știu dacă au mașină de spălat, mă îndoiesc. Cred că totul este spălat la mână. O să întreb ghidul de astăzi, care, apropo, este profesor universitar, iar în timpul liber se ocupă și cu așa ceva, dar ne spunea că licența ei este de fotograf pentru că ei nu au ghid turistic. Încă nu există. Așa ceva ne-a spus. Nu există această meserie, pentru că v-am spus și la început, adică v-am spus și în vlogul trecut, oamenii nu doreau turiști, Fidel Castro nu a dorit turism sub nicio formă, dar s-a dovedit că fără el țara o să moară. O să moară de foame. Așa că nu au avut încotro și s-au deschis ușor, ușor. Astăzi sunt deschiși aproape total, aș putea spune. Adică fără turism este greu pentru ei, mai ales în aceste zone. Îmi spuneau că fără turiști, pur și simplu, nu au cu ce trăi. Iar această perioadă este una dintre cele mai dificile din istorie, pentru că în urma declarațiilor făcute de anumiți lideri politici, turiștii nu mai vin. Am zis, a scăzut dramatic. Suntem singurii turiști care ajung în această parte din vale în ultimile 3 săptămâni, ne spun. Am ajuns, în sfârșit, 40 de minute. Este foarte, foarte cald. Dar până acum ziua a fost extraordinară, extraordinară. Cum a fost? This is my favorite place on earth. Hola, mi vida. Hola, Cosmin. Nice to meet you. Cosmin. Cosme, Cosmin. La România. René, René. Encantada. aquí, de Cuba. De Cuba. Hola, papita. S-au schimbat lucrurile. Curățenie, foarte frumos, iarba tăiată. Mi casa. Aici o să mâncăm. Mi casa, su casa. Nu este din lemn. Bucătăria. So here it's a restaurant or it's a house? It's a
house. It's a house, The but only people who come and eat here is us. in the sand. Water filter. Filtre de apă. The water goes here in the rock. It'll filter, and we will store it here. This is a ceramic pot that keeps the water really fresh. Now, there's something you should know about the water in this house. It comes directly from the mountains, from the aquatics community. Ok. Because Papita was born on the mountain. Practic este un this is bolțar prin care super se prelege. traditional of the countryside. Un mod inedit de a filtra apa, nu am mai văzut până acum. Au și mașină de spălat, văd. Cum vă spuneam și mai devreme, turismul aduce bani comunității, iar... Da. Aceasta este apa cu puteri miraculoase. It's very good. Chiar este bună. E mai bună decât cea pe care o cumpărăm din oraș. Acum sper să nu avem probleme. We have cassava here and sweet potato. The cassava is the yellow one, the sweet potato is the green one. This is white rice and this is congri. Congri is a Cuban dish. White rice and black beans cooked together. She says, don't be scared because there's also a main course, but it's not here. I'm keeping it warm in the kitchen. Bueno, pues ya no le doy más muela, como decimos nosotros cubanos, a comer. She says, no more talking. Eat. That's it. So we have a tradition in the table. We like to have the soup first Okay. with one piece of sweet potato on the inside to have a contrast of flavors. So it's not the same. Oh. This is his This is soup, Soup? vegetable soup, and this is black bean, red bean. Red beans. Supa We tradițională make cubaneză. Foarte bună. Nu am mai mâncat așa ceva. Are gust de... Știi când faci... Și asta. Când faci răcitură Stoc. sau peftie, are puțin gust de... Da, știu la ce trebuie. Iar aici avem fasole. Seamănă foarte mult cu a noastră, doar că ei o mănâncă cu orez. Acum nu exagerez, dar este foarte bun. Ne este și foame, dar ca de fiecare dată, mâncarea gătită în casă diferă mult față de cea de la restaurant. Un desert, mi-a pregătit și un desert, fără zahăr și fără... Fără zahăr și fără apă. Ahora es que está comenzando a ver alguno que otro manguito y aquí no se han madurado todavía. Bun, cam așa arată căsuța omului. Foarte frumos aici. Cred că în această zonă este parcat și microbuzul cu care am venit, da? Este tot aici. Pui micuți de găină. Este fix locul unde vii și te relaxezi. Te așezi pe un astfel de scaun și te relaxezi. După o masă bună, fix ca aceasta de care am avut parte, mâncarea delicioasă, pisica ne-a ținut companie. Acum urmează să vedem o plantație de cafea, cred, sau tot procesul pentru a obține această băutură. Acestea sunt mijloacele de transport. Suzuki arată bine. Un alt lucru pe care ne-l spunea doamna, nu vorbește engleză, dar ghidul ne traduce. Până acum 10 ani acești oameni sau această zonă nu avea electricitate. Așa că, nu știu, gândiți-vă puțin ce înseamnă să trăiești fără curent electric până în 2016. Ia priviți ce mango. Este plin copacul, sunt foarte mari. Fără electricitate, fără frigider, fără tot ce vine la pachet. Acum au și panouri solare, cred că au dat în jur de $2000, nu ne-au spus exact prețul. Este fix genul de zonă unde oamenii trăiesc foarte mult. Dar merită să trăiești într-o astfel de zonă doar pentru a ajunge la 100 de ani? Am întrebat proprietarul pentru că aici există o problemă reală. Neavând electricitate, am găsit cușca porcului, căsuța purcelului. Neavând curent, telefonul nu merge, nu ai internet și nu poți să suni nici măcar la ambulanță. În cazul în care ai o problemă, ești tu și păsările din jur. Și ne spuneau că au electricitate, inclusiv semnal la telefoane și tot ce ține, o oră dimineața, o oră după prânz, în jurul orei 1, și o oră seara. Dar nu mereu. Sunt zile când lipsește, adică sunt 2-3 zile consecutive, unde nici măcar o oră pe zi nu au curent. Așa că oamenii trebuie să se descurce cu ce au. Pentru ei îmi spunea că nu este dificil pentru că, v-am spus, până acum 10 ani curentul nu exista. Am găsit și oregano, și busuioc, și coriandru, de toate. Pur și simplu mergând, Domnul ne le arată pe toate. Oamenii aceștia au orice.
și mentă și piper. Unde am ajuns este foarte frumos aici și avem o cascadă. Aici este casa domnului. Ne spunea că acolo unde am mâncat este casa soției, iar aici este casa lui. Avem o peșteră. Mamă, ce miroase a țigări, miroase a trabuc. Și avem lilieci sau păsări. Din păcate nu avem cum să înaintăm mai mult, pentru că avem foarte multă apă. Zilele acestea a plouat. Putem înainta foarte mult în munte, iar acolo pare a fi un cablu, dar nu, este un tub prin care Domnul a adus apă direct din munte de sus, iar după spusele lui a făcut asta acum 40 și ceva de ani, în momentul în care a cucerit soția, pentru că soția lui locuia în munți și i-a spus că dacă vrei să mă căsătoresc cu tine, trebuie să-mi aduci apă de aici de unde locuiesc eu, apă sfântă, cum spun ei, iar Domnul a făcut asta, i-a luat 6 luni de zile și a adus apă din munți până acasă. Acum, acea conductă nu cred că are 40 de ani, cred că a adus-o printr-o altă metodă, nu știu ce să zic, dar aceasta este povestea din spate. Dar este un loc unde pur și simplu te răcorești. Eu aș intra în această apă, pentru că este foarte cald, umiditate mare. Avem o fosilă. De fapt, în această peșteră sunt mai multe fosile care datează de mii, sute de ani, doar că din cauza apei nu am avut cum să le vedem. Acesta a fost motivul pentru care am venit până aici, pentru că acum câteva mii de ani această zonă era sub apă. So René will be able to show you how we work the coffee, how we produce the coffee in our own traditional way. We have a long dry period. There is nowhere to get the water to irrigate those crops. So in that moment, those crops will die and the farmer will lose those crops. So we are always depending on the weather. But the coffee is different. If it's too dry, the coffee can resist very good. And when it rains, it will bloom, it will recover, and then it will have the coffee beans. That's why the family decided, besides the other crops, to have this because this is more safe. You have the security that at the end of the year, you're going to have the harvest of the coffee to make the money for your family. That's why they decided to have the coffee. În septembrie, el cu soția vin și adună cu bob, doar cele care se înroșesc. Au la ei cafea, un trabuc, cântă Guantanamera sau Guantanamera, nu știu exact cum se pronunță. Au și puțin rom, vitamina R și adună undeva la o găletuță de 5 kg de persoană pe zi. Ar trebui bob cu bob, pentru că în momentul în care vrei să le iei pe toate, rănești planta și le distrugi și pe cele care nu sunt coapte. Foarte important să nu lipsească vitamina R. Romul, uraganele, inamicul numărul 1. El știe cum să-și revină după un uragan pentru că a distrus de 2 ori casa. Dăunătorul numărul 2, insectele. Face o gaură și mănâncă tot din interior. Mergem să vedem unde usucă cafeaua după ce o scoate din râu, din râul din spate pe care l-ați văzut mai devreme. Acolo, de fapt, după ce culege cafeaua, o pune într-un sac și o lasă 72 de ore în râu pentru a distruge dăunătorii. După care aici undeva o usucă, cred că aici s-a pregătit desertul pe care l-am mâncat noi. Aici este întinsă cafeaua pentru a fi uscată după ce o scoate din apă. Acum nu e cafea pentru că acest proces are loc în decembrie, aproximativ 2 săptămâni. Aici avem boabele de cafea This is el pilon. din lemn. Pilon is where you peel the coffee. You need to hit it really hard. Cam așa arată cafeaua. This was René's wedding present for Papita. Esto es como el sello. Cadou de nuntă pentru soție. 1, 2, 3, pilon. 1, 2, 3, pilon. 1, 2, 3, 1, 2, 3. pilon. Un pilón. Pilon. Pilón. 1, 2, 3. Pilon. Pilón. 1, 2, 3. Pilon. 1, 2, 3. Se le va dando aquí, dándole y va alargando la cascarita. Nu are gust de Y para cafea, quitarle la cascarita, miros Now, smell different. different, yeah. Smells like coffee, but not the kind of coffee that you are used to smell. Yeah. lo último de la clase ya. Seems like there's some rum. Escucha, René dice que parece como que ¿Qué? tiene un poco de A vitamina R. No, We put a lot of sugar on the coffee. Miroase, miros foarte puternic. This is brown sugar. Mamă, ce mare e. In Cuba we Mamă, ce mare. Zahăr, tu de ce crezi că îi pun zahăr? Așa de nebună?
Cum e? Este nici n-am gustat. Pentru că tu ești experta în cafea dintre noi doi. Dintre noi doi? Băutoare, nu No, expert. but we still have. Mamă, eu i-am pus zahăr și tot e amară. Sunt amară și puternică. And now when you go back to your countries or wherever you guys are going, Yeah. you can tell the people the real Cuba that you saw. You cannot tell the people Cuba is a resort or a beach. You can tell Because it's- people yeah. Cuba is the people that we met here. So Exactly. Thank you very much for coming here. Very warm people. Yeah, Yes. we Very thank you. kind. Good And, food, Oh yeah. very good food. Yes. Thank you very much. Yeah, yeah. The cocktails are great. I love the cocktails. They are strong. Oh yeah. Maybe Papita doesn't even know what I'm talking about, but she's smiling. Oh yeah. All the Because time. She told me that happiness is a decision. Maybe when Exactly. you get to Hong Kong or Romania. Romania, you will get to your house, open the door, and light the switch, and there will be light at your house. And you Internet, say, "Oh, food on the table." this is normal." You Yeah. know, you will open your fridge, and probably you have a couple things there that nobody else has, or you go to the bathroom and there is toilet paper, shampoo, skincare, and you said, "Oh, this is nothing. I need more." We're not grateful. Well, other people don't even have the minimum stuff. Aici avem și un grătar, cu adevărat viața la țară, viața unde oamenii au puțin, dar sunt extrem de fericiți, deschiși. Mai văd acolo sus o căsuță, acolo în depărtare, taxiul ne așteaptă, oameni care se mulțumesc cu puțin. Aici avem un atelier. Să știți că nu sunt cei mai săraci oameni pe care i-am întâlnit în această țară. Iar aici este, încerc să-mi dau seama ce e, pentru porumb au electricitate în acest moment, mai mult datorită panourilor solare. Acum, turul pentru care am plătit s-a încheiat. Urmează un drum de 3 ore către Havana. Dacă o să mai dăm peste ceva interesant pe traseu, o să vedeți în continuare, pentru că nu vreau să închei vlogul aici, nu se știe niciodată ce vom găsi interesant. O să încerc să filmez de această dată pe traseu, o să vedeți. Sunt puncte de control, cred că din 10 în 10 km, nu doar la intrarea în orașe, sunt și mai dese. Te opresc și caută în bagaj, în portbagaj, caută carne de vită. Muchas gracias, bye bye. Mucho gusto, Mucho que regresen. Ghidul nostru este de aici, mama, tatăl. They're saying that if you want, you can stop at Papita's house. We can go. Și de fiecare dată o așteaptă cu de toate, sacoșele pline. Ne spunea că îi spune mereu că mâncarea din Havana nu este bună și că trebuie să mănânce doar de aici. Motiv pentru care primește provizii de fiecare dată când ajunge pe aici. Hola! Hola! Nada. Acolo avem un teren de fotbal, copiii se joacă, iar aici avem foarte multe blocuri comuniste. Fațada refăcută arată foarte bine, nu toate, doar acel bloc arată bine. Păcat că nu oprim și pe aici, dar au apărut și mașinile, față ce am ajuns în oraș. Puține, foarte puține, dar sunt. Iar acum intrăm pe autostradă către Havana. Iată-ne în Havana, în sfârșit, după 3 ore pe traseu, multe peripeții, ploi abundente, trăznete, fulgere. Aici se pare că totul este uscat. Vezi ce tank, peste ce tank am dat. Arată foarte frumos, aș putea spune. Muzeul Revoluției. Se lucrează aici, din câte am înțeles, se lucrează de vreo 6-7 ani. Adică atunci au început lucrările și se pare că nu s-au mai terminat. O să închei vlogul aici. Am încercat să filmez câte ceva pe traseu, destul de dificil, drumurile sunt proaste. La un moment dat nu era nimeni pe autostradă, doar noi, singura mașină, din când în când mai vedeai câte un scooter, biciclete, oameni, foarte mulți făceau autostopul, doar că în momentul în care a venit ploaia, nu mai erau pe stradă, fugiseră pe sub poduri și nu am reușit să-i filmez, voiam să-i vedeți și voi. Dimineața erau mult mai mulți. Ghidul ne spunea că foarte multe persoane ies cu noaptea în cap în stradă și fac autostopul, stau acolo 4-5 ore până găsesc o mașină, pentru că există un singur autobuz cu locuri limitate, iar oamenii sunt foarte mulți, pentru că există această criză a petrolului, taxiurile sau oamenii se deplasează din ce în ce mai puțin, pentru că
hei, atunci când plătești 6-7 dolari pe un litru de motorină, am aflat că prețul mai mic e la negru, 6-7 dolari la negru, între 8 și 10 dolari dacă îl cumperi din blocurile oficiale, așa că oamenii se gândesc de 2 ori dacă să plece sau nu cu o mașină. Cam atât pentru astăzi, am văzut o altă față a Cubei, diferită față de cea pe care am văzut-o aici în capitală. Mâine, mai avem mâine și poi mâine, o să mai filmez un vlog, o să discutăm puțin și despre istoria acestei țări, o să vedem și partea mai bogată, pentru că aici, în aceste zile, mi-am dat seama că există 2 lumi, cei cu bani și cei fără bani. Pentru cei cu bani e bine, pentru cei fără bani este foarte rău și da, sunt foarte multe lucruri complicate din toate punctele de vedere despre care o să discutăm în vlogul viitor, așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați și acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Apăsați butonul subscribe, este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Până data viitoare, de aici din Cuba, eu vă spun numai bine!